Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. E extraordinar de frumos când vezi un om care aplică principiile Scripturii, care are înțelepciune să aplice principiile Scripturii și apoi să și vezi cum Dumnezeu îl binecuvintează, cum Dumnezeu schimbă, transformă povestea lui, istoria lui, destinul lui. E extraordinar. M-am oprit la acest text unde Iosif, care e în închisoare, vine într-o dimineață și Biblia zice, Geneza 40, versetul 6. Iosif, când a venit dimineața la ei, s-a uitat la ei și i-a văzut trist. Atunci a întrebat pe dregătorul lui Faraon, care era cu el în temnița stăpânului său, și l-a zis: pentru ce aveți o față așa de posomorită azi? Eu a răspuns: am visat un vis și nu este nimeni care să-l talmăcească. Iosif l-a zis: talmăcirile sunt ale lui Dumnezeu, istorisiți-mă dar visul vostru. Wow! Deci, pentru cei care ați fost la weekend, vă amintiți că am pomenit despre acest text. Chiar mă gândeam din nou, când am citit asta, mă gândeam din nou puțin la weekend. Da, la weekend de post. Da. Iată un om, și aici insist, când Dumnezeu te ascunde, uită-te în jur, mai uită-te și în jur, mai uită-te și la alții. Dacă nu te uiți, nu vei vedea nevoi. Dar există nevoi. Dar uneori, când suntem în perioada unde Dumnezeu ne ascunde, dacă lăsăm ca lucrurile care s-au întâmplat sau lucrurile prin care am trecut, dacă lăsăm să aducă amarăciune, supărare, ura în inima noastră pentru oamenii, gânduri de gen unde punem toți oamenii în același oală. Fratele meu, sora mea, când noi punem toți oamenii în aceeași oală, poți să știi sigur că suntem greșit. Da? De exemplu, când pentru că cineva a făcut un anumit lucru, apoi zice, toți puncte sunt așa, sunt răi, suntem greșit. Oamenii sunt răi, suntem greșit. Când punem toți oamenii în aceeași oală. Și sunt unii care fac asta și cad în această capcană și nu vor să mai aibă de-a face cu nimeni. Și atunci sunt orbi. Nu văd nevoi care există în viața celorlalți, care ei, deși sunt așa cum sunt, au posibilitatea de a ajuta. Pot ajuta. Iosif trebuia să poată privi, să se poată uita, să vadă că fețele lor erau triste și întreabă: de ce fața voastră este tristă? Păi uite, am avut un vis, dar nu e nimeni care să poate să ne-l tălmăcească. Și o să zice: tălmăcirile sunt ale lui Dumnezeu. Spune-mi visul. Și după aceea ascultă visul, zice: visul tău înseamnă asta, visul tău, al doilea zice: visul tău, iată ce înseamnă. La amândoi i-a dat tălmăcire. Purta ceva în el. Dincolo, de exemplu, la Potifar, nu a explicat la Potifar niciun vis. Dar Dumnezeu era cu el și tot ce facea funcționa. Dar dincolo de asta, deja de toate aceste calități care a putut să strălucească în casa lui Potifar,
avea o abilitate extraordinară, avea un dar de a interpreta visurile. Și cred că fiecare copil al lui Dumnezeu este așa. Dincolo de multe calități care poate să le aibă, care sunt de folosul lui Potifar, fiecare copil al lui Dumnezeu mai are un anumit dar foarte special. Și poate uneori te duci în temniță pentru că la Potifar acest dar n-a găsit cale să se exprime. Ai. Și ești dus în temniță ca acel dar să ai ocazie să se exprime. Pentru că în viitor este acel dar care o să te ducă la împărat. Ai. Când înțelegem Scriptura așa, vom deșifra, vom decoda, decoda, nu știu dacă există în limba română, adică vom înțelege codul vieții, evenimente vieții noastre, vom avea chei pentru a deșifra ce este ascuns, chiar în anumite experiențe care le trăim. Cei care ați fost la acest weekend, v-am provocat să vă uitați la unele evenimente din viața voastră, să meditați, unele s-a deșifrat lucrurile care nu le-ați înțeles înainte. Deci perioada unde ești, fratele meu, sora mea, câțiva dintre voi, sau poate câțiva mai mult, nu sună corect, câțiva dintre voi sau mai mulți dintre voi, ești încă în perioada unde ești ascuns. Dar poți prelungi această perioadă, pentru că atunci când Dumnezeu a vrut să exersezi acel dar special, ajutând oamenii, tu nu vrei. Deci nu te pregătești. Cu alte cuvinte, ai ajuns în temniță, dar nu faci ce trebuie să faci ca temniță să-ți fie de folos. Am luat exemplu, tragedie unde un copil este conceput, dar deși este ascuns în burta mamei, iese din anumite motive, iese de acolo prea devreme și din cauza asta nu mai supraviețuiește. Pentru că nu s-a dezvoltat ca să fie pregătit pentru lumea aceasta. Unii mor în temniță nu pentru că Dumnezeu era destinul lor să moară în temniță. Unii mor în temniță pentru că nu au făcut ce trebuia să facă acolo. Iosif a făcut ce trebuia să facă. A folosit darul lui pentru a ajuta pe alții. Deși acolo în temniță nu era, să zic, un public, nu era într-o situație dureroasă, tristă, dar și acolo a putut folosi darul lui. Nu aștepta să ieși din temniță ca să-ți folosești darul. S-ar putea să nu mai ieși. E folosirea darului care l-a scos de acolo. Chiar dacă panicul l-a uitat, dar după 2 ani, ajungem acolo, îmi place partea asta. Ajungem acolo. După 2 ani, dar rămân aici. Și vreau să închei cu ceva care m-a marcat. Cunoscut un frate, la un moment dat, era și prieten, mi-a zis, uite, m-am hotărât să fac asta. Și eu știam că nu era neapărat în perioada cea mai strălucită. Avea tot fel de provocări, avea tot fel de situații de rezolvat. Mulți
în situația lui ar fi zis, ce să mă mai gândesc la alții? Dar el a făcut un lucru neobișnuit. Mi-a zis, uite, am realizat totuși că la biserică, eram în Franța atunci, zice că la biserică sunt niște copii care se pregătesc pentru bac, bine, copii tineri, se pregătesc pentru bac și au anumite dificultăți și eu am cunoștințe care pot să le ajut. Și m-am oferit să merg, nu știu de câte ori mergea, după amiază și să fac meditații cu ei. Gratuit. Eu am zis, ok, zic, dar eu am fost uimit, știind, totuși, ai multe situații de rezolvat, mai ai timp și pentru alții. Vezi, asta era mentalitatea mea. Dar atunci nu înțeleg, după am înțeles. Că a avut înțelepciune să aplice o regulă a împărăției. În perioada lui grea, a realizat totuși, am ceva care poate să ajute pe cineva. Chiar dacă eu însumi am nevoie de ajutor. Și a dus, a slujit. Mi-amintesc, la un moment dat, printre acei copii, era unul care notele lui erau dezastroase. Cumva nu-i se dădea șansă. Și când el a luat timp cu ei și acel copil a avut examenul lui, mama lui era fericit. Mama copilului. Și zicea, dar nu, ce ai făcut tu? Vorbind despre fratele respectiv. Acum gândește-te bucuria asta care el a creat în acea femeie. Și femeia când îl vede, zice, Doamne, uite, ai trimis omul ăsta, binecuvântează-l. Acum, el nu s-a ocupat doar de un copil, s-a ocupat de mai mulți. A folosit ce avea. Automat. Viitorul lui a fost strălucit. Nu a rămas unde era. Când ești în temniță și ajut cu darul tău pe alții, nu o să rămâi acolo. Vei ieși. Dumnezeu să te binecuvânteze.